În general, aceste victime nici nu au adresa corectă trecută în buletin, unele nu au nici măcar acte, unele nici nu mai pot fi găsite și cred că o să dați naștere la niște falsificări care ne vor duce într-o cu totul altă realitate. Mai bine decât să faceți lucrul ăsta, mai bine ați pregăti un program în care toate aceste victime să fie introduse și statul român și specialiștii să aibă grijă de ele, să le dea o altă identitate eventual, dacă vreți să nu-i prindă cei care se ocupă de trafic de persoane. Dar nu știu dacă știți, oamenii ăștia urmăresc aceste victime până când dau de ele. Pentru că, ce să vezi, sunt mult mai bine pregătiți decât polițiștii noștri, cu 3 luni de pregătire și cărora le este frică să le ceară și buletinul. Și mai mult decât atât, învățați mai întâi polițiștii să se lupte cu acești infractori și cu interlopi, nu să facă afaceri cu ei și să-și ia șpaga de la ei pentru victimele de care vorbiți dumneavoastră. Mulțumesc!